Romii trăiesc de zeci de ani în Moldova, dar foarte puțini dintre aceștia reușesc să obțină studii universitare, să devină medici, profesori, cu atât mai mult primari sau consilieri orășănești sau sătești. De ce familiile rome nu ajung să fie egale cu celelalte familii? Cum se descurcă femeile rome cu educația, creșterea și promovarea propriilor copii? Astăzi discutăm cu femeile rome despre viața și perspectivele lor. Problema la noi cu toate cele. O femeie dacă a prins gravid de tot la țăbrica se ducă și la Braghi sau trimite. Nu aici în sat, nu se face nimic aici la noi în sat. Nu avem nimic. În magazin, nu, am merg punct, nu. O injecție cineva să o pui când ai o nevoie, poate o temperatură, un copilor, ceva, să o pui la un moment. N-ai un doctor, nimic. La țăbrica, el la brață și fugi. Ia ca care mai sună la cineva care are mașină și se cheme, trebuie să plătești, trebuie să lucrezi, doar câte zile acolo îți spune, dar dacă nu e nevoie, ești bucuros. În această primăvară, satul Schinoasa din raionul Călăraș împlinește 3 ani de când a apărut pe hartă. Pentru a ameliora situația acestei localități, care oficial nu exista, s-a decis includerea ei în componența comunității Birica. Viața celor mai puțin de 300 de locuitori, în exclusivitate romi, nu s-a îmbunătățit cu nimic. Deși se află la doar vreo 60 de kilometri de Chișinău, localitatea Schinoasa este o altă lume. Este un loc pe cât de pitoresc și frumos, pe atât de sărac. Oamenii nu au locuri de muncă în sat, copiii nu învață decât în primele clase, satul nu are nici punct medical, nici alimentar. Nici fântâni cu apă potabilă nu au suficiente. Ceea ce au cu prisosință sunt glodurile și sărăcia. În această situație, femeile sunt cele care suferă mai mult, pentru că trebuie să nască, să crească și să își educe copiii în condiții imposibile. Femeia romă este chiar triplă discriminată. Deci este ca etnie romă, este ca femeie și este în genere ca femeie romă. Deci aceste toate 3 factori care sunt și care persistă foarte tare acționează asupra negativismului însăși a situației femeii de etnie romă. În viața publică, în genere, noi vedem prea slab ca ea să participe. Zinaida este convinsă că din toate problemele, cea mai mare este accesul la educație. Atât ea, cât și copiii ei au învățat doar câte 3-4 clase. Abia de pot citi și scrie. Viața fiicei ei mai mare, Violeta, nu diferă cu mult de a mamei. S-a căsătorit la 15 ani. Acum, deși are mai puțin de 25 de ani, este mama a 3 copii. Este șomeră și pentru că nu are studii, nici nu crede că poate să-și găsească vreun loc de muncă mai bun. Deși am învățat la Țibirică, deși am învățat, noi am învățat 3-4 clasă, mai mult m-am învățat așa singură și m-am învățat așa o leacă, să scriu, să mai citesc. Ea ca pe dânsele le-aș da, le numai cât să le dau, că eu n-aș vrea ca să șibă și ele așa cum eu am învățat. Așa a fost, că eu am învățat singur, ca când mi-am dat stăruința, dar ele și nu știe, mai bine și într-o școală. Nu vreau ca să șibă și ele așa ca mine să muncească. Aș vrea chiar să șibă altă viață, nu ca la noi, ca cum eu am o duc. Să înveți într-o școală, să ai poate un lucru mai bun, să duc altă viață. Știi că vorba aceea, dacă ai carte, ai și carte. Dacă înveți ceva, poți să duci undeva unde voi loc ca să intri, dar noi cu școala noastră nu intri nicăieri. Cum iertăm și noi greșetul nostru? Pe cum iertăm și noi greșetul nostru. Nu îi duci pe noi neprut, nu le baveți, dar e slava mie. Nivelul de educație și de alfabetizare al romilor este mai redus față de indicatorii naționali. Fiecare al 5-lea rom nu poate să scrie și nici să citească. O persoană cu studii superioare este o raritate, această categorie constituind doar 4% din totalul populației rome, în comparație cu 38% din populația non-romă. Fetițele au și mai puține șanse de a-și continua studiile, din cauza căsătoriilor timpurii. Ratele abandonului școlar și înrolare redusă în programele de studii a copiilor romi iau proporții alarmante. Romii susțin că principalele cauze ale nefrecventării școlii
Sunt costurile mari, faptul că copilul are deja nivelul necesar de cunoștințe sau că trebuie să muncească. La școală eu am învățat, văd o clasă și școală cu tot unii au spus în școală și aia acolo la noi, ca la Vale. Am învățat, dar și când vineau învățătoarele, când nu, și școala am învățat. Am învățat în școală. Dacă noi suntem toți proști cu carte. Poate fetele. Asta văd că citește, văd că învață binișor. Vrem noi viitoare multe, dar dacă nu aș cânească, măcar scrie a citi și să nu ne amejească nimeni. Ideal de noi nu mai ajungem nicăieri. Unde să ajungem noi din borta asta? Da, unde scazi de lucru și ne-ți dă? La oraș, la Chișinău. E, da, cine ne plinește? Dacă noi nu știm școală. Dar n-ați fost să încercați. Nu am fost. Care au studii se duc și caută și găsesc, dar care n-au studii. Nimic și nu au învățat de al de noi de la stănoasă. Asta, miticoță, e și eu o țipă de pilelsa când se duce. Plânge. Vrei, îi place, da, unii să învețe. Dar cea mai mare place? Așa, da. Așa îi place, numai decât. Așa nu lipsește, o stat o săptămână, au avut gripă și plânge așa de tare și să facă școală. Se duce de la școală. Și dânsa n-a avut niciodată învățătoare probleme la școală. Că după alții vin și învățători și... Dar ce ați vrea, iată, cred când vor crește mare, ce să facă? Da, ce să facă? Să stai tot în sat așa de... Poate ajungi și mai departe dacă învățăm. Dacă nu, unde să ne duce. Dintr-un sat înglodat în care nu există punct medical, este foarte dificil să ajungi la un medic dacă nu ai transport, bani sau poliță medicală. Satele în care locuiesc preponderent romii, anume așa și sunt. Mamele șomere, cu copii sau în așteptarea copiilor, trec prin condiții inegale ca să ajungă într-un punct medical. Femeile rome au un acces mai limitat la servicii medicale din câteva considerente. Deoarece în societatea, și inclusiv și, din păcate, printre medicii, persistă niște stereotipuri în privința romilor și femeilor rome în particular și câteodată atitudinea față de femeile rome este nu tocmai ceea care este dictată de standardele etice, dar și angajamentele Republicii Moldova în ceea ce privește drepturile fundamentale ale omului. Al doilea aspect important este că cultura și mediul în care locuiesc femeile rome presupune că ele deseori au nevoie de o abordare specială, specifică față de serviciile speciale pentru femei, de exemplu, deoarece subiectul ăsta deseori nu este unul foarte deschis pentru discuții și ca femeile să se adreseze la un medic, trebuie într-adevăr să aibă încredere în medicul respectiv. Dacă ai poliție, mai faci și mai faci acolo și mai. Dacă n-ai poliție, trebuie să plătești patul. Și tot e problema încă și mai mare. Dacă noi nu lucrăm nicăieri, n-ai bani. Eu am, că eu sunt cu gradul 2, invalid cu gradul 2 și mi-a dat și polița. Și o am polița. Da, și cred că de câte ori tot am întrebat, că mă doare tot chisoarele, mă doare de aici în oasă iese. Locurile ocupate, trebuie să pui la rând ca să te pui în spital, trebuie să... Dar și ies cu durere acasă. Mi-am mai dat și am mai cumpărat injecții și injecții s-am lămurit cu, dacă te duci la țăblica într-o zi și a doilea zi, gata, nu mai poți să o voi duc la țăblica. Și așa și trece vremea. O zi îmi pun injecții, 2 zile, 3 zile nu pun, și iar o zi mai duc și pun și iar asta nu e licuirii, dar numai degeaba banii scăpiți. Veronica are 34 de ani și de curând a aflat că are cancer. Nu are studii, lucrează de reticătoare la un magazin din Hâncești și împreună cu cei 2 copii ai săi și cu soțul locuiește în aceeași casă cu alte 5 familii. Deși ea acceptase să o filmăm, rudele ei au fost împotrivă. Eu cred că boala asta te-am vrut să poți că dacă străiesc. Și boală? Cu racul ăsta. Tu mă dați la Chișinău, dar de unde eu bani să mă pe la Chișinău? De unde eu bani să mă la Chișinău eu? Și ăstea, dacă eu lucrează să ies bani, eu am spus că dacă să fac polița, cu polița pot să mă primească polița. 1000 de lei. Polița, da.
Dacă primiți cât vă plătește, cât ar trebui să munceți ca să câștigați 1000 de lei? Eu așa direct trebuie să lucrez așa o grămadă de să lucrez. Dar niciodată să lucrez. N-am nici un capic. Am spus că de la asta când te pui jos la ceva, că speli apă ră și apoi asta la racul ăsta și de la rășeală. Ce e racul ăsta? Când ți rău și faci? Când e rău, îi chem Salvareș. Și voi? Hai să lasă, îi pune un fel de alcool de ăsta și mai stau, odată am stat în spitalul Rănaț, am stat. Și eu n-am avut bani să-i fac operație. Printre romi, din păcate, nici nu se duce lucru de informare în privința necesității, de exemplu, poliției de asigurare. Nemai vorbind că sistemul Republicii Moldova privind asigurarea medicală prin poliție e construit în așa mod că deseori această poliție este legată de locul de muncă oficial. Rata de șomaj printre romi e foarte înaltă, iarăși de câteva ori mai înaltă decât printre media populației Republicii Moldova. Și neavând locuri de muncă oficial, respectiv nu se ajunge nici la polița de asigurare. Și la acest capitol situația este chiar deplorabilă. Sunt cazuri când se refuză sau se trăgânează accesul și la servicii medicale de urgență. Cine știe ce înseamnă paramisie? Poveste. O poveste, da? Acum câțiva ani, Angela era o femeie romă tipică, căsătorită de vreme, doar cu studii medii, își creștea copiii și îngrijea gospodăria. Era casnică. Nici nu-și imagina cum viața ei urma să se schimbe în momentul în care accepta să devină mediator sociosanitar. I s-a oferit o șansă, iar ea a demonstrat că poate reuși. Acum, este nu doar mediator, dar și învățătoare de limba romanii la Liceul Mihai Eminescu din Hâncești, iar soțul a acceptat această activitate a ei. Nici nu vreau să mă les, să mă duc în comunitate. La fiecare rom în parte, în casă, să mă duc să întreb starea familiară. Nu era de acord ca eu să-l lăs singur și să mă duc. Vrea să stai numai lângă dânsul, să-i pregătesc mâncare, la cratiță, de dimineață până în seară. Femeia romă, cam asta profesie o are. Stai numai în casă. L-am convins cu greu, foarte greu. L-am convins că trebuie femeia romă, trebuie să învețe la școală, trebuie să aibă un statut oricare. Și am fost și în deplasări, am fost și în România, am fost. Și am fost la diferite seminarii, traininguri. S-am împăcat cu gândul că trebuie să mă duc, să învăț, să am un statut. Acum mă simt înaintea lui ca o personalitate. Și mă bucur foarte mult. Și le spun și la copii, la toți le spun că să învețe în școală. Mediatorii sociosanitari sunt, de regulă, femei din localitățile rome care sunt special instruite și care reprezintă veriga de legătură între romi și serviciile existente și autorități. Deocamdată, aceștia nu au un statut oficializat, activează doar în baza diferitor proiecte. Câțiva ani de experiență au arătat că instituirea funcției de mediator pentru populația romă este stringentă. Copiii nu erau școlarizați. Vă spun cinstit, era un dezastru mare. Deci, asta e foarte important, să fie în fiecare localitate un mediator comunitar. Noi aflăm problema, care sunt copiii nevaccinați, care sunt femeile care la evidență și clar că doctorii prin comunitate nu pot să ducă, să deplaseze, ne ducem noi la fiecare în parte și le spunem. Le convingem și le ducem la spital. Dar de ce trebuie să le convingeți? Pentru că ele cam nu vor să asculte, dar sunt mai pasivi, nu vor să audă. Lor le pare că lumea nu vrea să le iei în seamă, dar asta nu e corect. Și medicii se poartă frumos cu dânsele, tot datorită nouă ca mediator sanitar. Noi știm problema lor, știm starea familiară a fiecărei familii. Ele înainte cam nu știau dreptul, dar datorită nouă ca mediatori sanitari, noi am început cu dânsele să comunicăm și să le spunem dreptul lor.
Și ele au început să înțeleagă și au început să ne înțeleagă foarte bine. Au început copiii să se ducă la școală, ele să fie mai sănătoasă, igiena să fie mai sănătoasă în casă. Deci noi am mai discutat cu fetițele tinere care ating vârsta de 16 ani că nu se poate de căsătorit la vârsta fragedă. Trebuie de mai reflectat, de mai gândit, pentru că măritișul nu e așa de bun. El e la timpul lui, dar e mai bine să înveți. Pentru că învățătura foarte mult în viață, înseamnă în viață mult ca să devii om, să ai o profesie oarecare să o ai. În viața publică, în genere, noi vedem prea slab ca ea să participe. La alegerile din 2010, alegerile parlamentare care au fost, am făcut o mică investigație și am văzut că în localitățile unde compact locuiesc romii, deci participarea femeii romi a fost foarte, foarte mică, a fost de 3-36%. Iar în localitățile unde mai dispersiv locuiesc și sunt romi netradiționali, participarea era 8,6%. Deci acesta este un număr dezastruos de mic și este un număr foarte alarmant. Reprezentarea romilor în autoritățile administrației publice rămâne nesemnificativă, limitând astfel participarea lor la luarea deciziilor la nivel local. Despre participarea femeilor rome la luarea deciziilor nici nu putem vorbi. Noi nu avem niciun consilier local femei de etnie romă, sunt doar 2 bărbați. Asta este foarte puțin, pentru că nu se ridică întrebarea despre soluționarea problemei însăși a romilor, n-are cine să le audă, n-are cine să le pună, adică la direct, cu informația care se petrece, care este la momentul actual. Femeia romă nu participă pentru că sunt probleme în familie, pun problemele mai esențiale, mai primordiale, adică menținerea căsii, educația copiilor. Da, noi avem femei bătrâne care cu experiență foarte puternică și le întreabă, dar mai mult în ceea ce ține de întrebări private mai mult, adică, înțelegeți cum? Întrebări private, adică, la decizii cam puțin, participarea lor este mai minimală. De mentalitatea care există în comunitățile de rom, de unele legi tabu, adică unde se permite, ce nu se permite. Biroul Național al Relațiilor Interetnice, împreună cu alți actori, lucrează la elaborarea proiectului noului plan de acțiuni pentru anii 2011-2015, în vederea asigurării promovării populației de etnie romă în societatea Republicii Moldova. Oficialii susțin că, spre deosebire de planul anterior, acesta va conține date specifice despre sursele de finanțare, dar și domeniile prioritare și responsabile, astfel încât să fie posibilă și implementarea acestuia. Dacă noi nu o să ducem politica pentru îmbunătățirea situației atât financiare a femeii rome, cât și lecții pentru femeia romă că ea trebuie să însușească, că anume copilul ei trebuie să meargă la școală ca să aibă un viitor mai frumos. Aceasta ține și de locurile de muncă, fiindcă dacă o să aibă școală, clar că o să aibă și un loc de lucru mai plătit și cred că aceste priorități vor fi incluse în planul de acțiuni. Reforma descentralizare, acum, proiectul reformei este bazat pe conceptul care este denumit abordarea bazată pe drepturile omului și din perspectiva egalității de gen, ceea ce presupune că în contextul descentralizării o atenție deosebită trebuie acordată grupurilor vulnerabile și romilor, fiind unul dintre grupurile vulnerabile. În mod practic, ce înseamnă asta? Nu este de ajuns să asigurăm un acces la servicii publice formal, adică să stabilim o clauză care spune că toți pot să acceseze un serviciu public la nivel local. Deseori este important, sunt necesare niște măsuri speciale pentru a acomoda situația unor grupuri specifice. Experții susțin că drept soluție la problemele femeilor rome ar fi reforma de descentralizare. Guvernul Republicii Moldova, cu sprijinul partenerilor de dezvoltare, a inițiat deja acest proces, prin care se dorește asigurarea tuturor și, în primul rând,
celor vulnerabili respectarea dreptului la servicii de calitate, dreptul de a participa în procesul de luare a deciziilor, la libera exprimare, la o viață mai bună.